care nu mai vorbi niciodată. Niciodată. Ăla e cel mai tipic străin, da? Deci unul pe care nu l-am văzut niciodată. Am niște vecini care sunt prietenă cu ei și merg acasă. Aceia nu sunt niște străini, sunt niște prieteni. Dacă părinții îi cunosc, îi agrează, sunt oameni în care putem avea încredere mai bine decât pentru străini, da? Ok. Gunoierul care vine fiecare săptămână să ne ia gunoiul și îl cunoaștem după față. Eu nu-l văd, eu n-am niciodată. E un străin cu care nu puteam pleca, dar putem să-l salutăm, spre exemplu, da? Poștașul. Poștașul, da? Dacă ne spune poștașul, vină cu mine să te plimbi, ne ducem cu el? Nu! Da? Dacă ne spune, e amabil și ne spune, bună Lea, ce tricou frumos ai asta? Dacă sunt bodyguard, îi răspundem sau fugim de membru? Îi răspundem, da? Că suntem oameni politicoși. Bodyguards, exact. Bodyguards-ii. Bodyguards-ii sunt... Cum sunt? Avem încredere sau nu? Aveți încredere doar dacă aveți voi o problemă și vă duceți la ei să le cereți să vă ajute. Ce sunt bodyguards? Eu aveam... Altfel nu vă... Dacă vine un bodyguard și vă spune vină cu mine undeva să-ți dau o ciocolată, Se vede. Se vede că nu e bine. Se vede. Pentru unii nu se vede. Unii copii nu realizează. Crede-mă, tocmai de-aia sunt câteva astfel de copii. Am trecut pe lângă un bodyguard. Să știți, scuză-mă numai o secundă, fiți atenți. Persoanele care și-au propus să facă rău copiilor, care și-au făcut un scop din chestia asta, au devenit actori foarte buni. Joacă atât de bine rolul unei persoane de încredere, sunt atât de antrenate în a vă câștiga încrederea, încât nu vă dați seama decât dacă vă aduceți